Bună ziua, bine ați la un nou episod. Asta jucam Minecraft. Sunt ce am singur și am zis vreau să construiesc o biserică aici, un tur pe mapa asta. Asta o să fie o serie de creations. Păi, în primul rând ne-ar cam trebui spruce wood, ăsta e dark oak. Așa. Garduri de piatră. Garduri de piatră. Și de asta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Stai să vedem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bun, și ăsta e aici. Bun. Bun. Păi, aici punem astea. Aici de astea. Și de astea. Bun. Aici așa. Și mergem cu 1, 2, 3, 4 sus. 1, 2, 3, 4. Sper să ne iasă ceva. 1, 2, 3, 4. Poate fac cât de mare. Aici să bat zombie acolo. Să țin cu zombiul. Hai, mă bate. Da, până la urmă mă bate. Atât. 1, 2, 3. Bun, bine. Totul e bine. Bun. Și o să trebuiască să facem așa. Deci nu vă luați de mine toate chestiile astea, îmi vin pe moment din minte. Să vedem ce o să ne iasă. Bun. Ce-i tu? Nu. Bun. Am auzit. Zis că nu. Nu zice. Apoi nu zice. Și garduleț. Vrei să joc? Nu zice. Eu pun mele plate. Și ce fac? Că nu mă interesează, da zi. Mai exersez. Știi ce? Fac turnuri. Una. Și le decorez frumoase. Nu. Să-mi zic. Una. Mi-ai auzit? Nu, da bine. Te-am auzit tu. Sparge-mă. Una. Sper să fie gata în 12 minute, dar nu cred. Și-au trecut 4 minute. Una. Bun. Trebuie să-ți bagem și chestia asta, ce? Înăuntru nu o să aibă niciun design.
pentru episodul viitor, dar nu sigur. Facem o casă din cuarț. Asta e biserică. Bun. N-am să prind niște ivilire. Bun. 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 Așa, atunci hai să punem o ușă. Să-și căi castel. Nu prea arată tare strălucită. Nu. Și continuăm cu chestia asta. Să-și căi tund în care să fie Așa. oamenii. Să vedem dacă... Să bag cu alță. Ai. Nu, ia uitați, aici punem slaburi. Dă-te-mă în jos. Atât. Nu, pe chestiile astea punem slaburi. Bun. Bun, nu, aici pun de asta. Castel, mă. Să-și căi castel. Care vreți care puteți. Bun. Ce fac așa. Aici așa. Ce doamne fac aici? Aici așa. Aici așa. Bun. Cel mai bine de este așa. Aici pun slabul. Așa, doi. Cel mai mare căcat a ieșit. Da. Castel în pui mei. Încă pot să zic că e decât. N-am stat un episod de așa, va? Și că scopăcei. Aici, pe margine, ar trebui să mai fac chestia asta. Eu știu cum să faci o biserică faină. Îți arăt? Nu. 9 minute. Decent. Mă. Atât. Aici. Și... Castel în pui mei. Pune o coroniță sus. Îmi place cum arată chestia asta. Îmi place sus.
Tătui castel. Da, eu nu știu de voi, dar mie îmi place. Știi ce aș pune la over? Dar nu vă ligați, mă. Eu știu că se leagă. Pune piatră, că se leagă. Nu pe o piatră, nu. Mie-mi place. Ia am zis că arată ceva. Mie-mi place. Să pune și ce jos. Da. Să sper. Hai că punem și pe jos. Sper. Aici nu punem. Arată cam fake. Așa. Dacă sus eu. Să pui Sau ce să punem? ce șmecher arată. Și acolo sus. Ca un jos Nu-mi prea place. și sus. Arată Așa arată. așa mai bine. Cum mai bine că sper. Hai să vedem cum arată. Și apoi... Fă-i poză. Nu? Vă place cum arată? Poză. Prescreen. Ce-i bună? Nu. Am atât acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați să dați un like. Uitați să dați Și un afișor. Până data viitoare. Un afișor. Ce afișori tu? E din ala cum zice Andy. Afișor. Bine, taci. Și până data viitoare. Să Eu dați vă las. 2000 de like-uri. Eu vă las cu bine. Pa.